Crucea Roșie Română, filiala Bacău, a dat startul celei de-a noua ediție a proiectului Caravana Iepurașului, un program de suflet început în anul 2007. Caravana presupune colectarea, în preajma sărbătorilor pascale, de resurse financiare, alimente greu perisabile, dulciuri, îmbrăcăminte și jucării, provenite din donații, în recipiente special amenajate în hipermarketuri și la sediul Crucii Roșii Bacău, din strada Oituz, numărul 61. Voluntarii mimoși, mai mici sau mai mari, elevi din școli și licee, aleg în această perioadă să doneze o părticică din viața lor către cei cu care soarta a fost mai puțin generoasă. Ulterior, echipa Crucii Roșii Bacău, voluntari și angajați cu ambulanțele din dotare, pleacă pe teren, în special în mediul rural, pentru distribuirea produselor colectate către cei vulnerabili, persoane nevoiașe, singure, vârstnice, familii cu mulți copii. Anul trecut, peste 1000 de astfel de pachete alimentare și alte cadouri au ajuns la beneficiarii noștri din municipiul Bacău și alte comune din județ: Colonești, Gârleni, Letea Veche, Măgirești, Măgura, Mărgineni, Motoșeni, Nicolae Bălcescu, Oituz, Palanca, Răchitoasa și altele, dar și în orașele Bucuș, Comănești, Moinești, Onești și Slănic Moldov. Din păcate, există un număr mare de oameni care, din cauza lipsurilor materiale, nu se pot bucura de momentele speciale de Paște. De aceea, Crucea Roșie Bacău face apel la fiecare dintre dumneavoastră să fie alături de noi, ca de fiecare dată, în readucerea unei clipe de bucurie în sufletele acestora. Încercăm an de an să îmbogățim masa de Paște a persoanelor aflate în suferință. Cei care doresc să se implice în această campanie o pot face prin donații în bani, în contul Crucii Roșii Bacău, sau prin donații în bunuri pe bază de contract de sponsorizare, contactându-ne la numărul de telefon 0234 523 733 sau direct la sediul nostru din strada Oituz, numărul 61. Totodată sunteți așteptați în hipermarketurile partenere, Cora și Carrefour, pentru a dona produse alimentare sau alte bunuri de primă necesitate, în recipientele special amenajate. Acolo, voluntarii Crucii Roșii vă vor oferi informații despre cei la care ajung donațiile dumneavoastră. Rezultatele activităților noastre în sprijinul celor defavorizați pot fi ușor urmărite pe site-ul Crucii Roșii Bacău, pe blog și pe pagina de Facebook. Vă mulțumim pentru sprijinul dumneavoastră!